Salut! Iată-mă și la păpădie. Strâng acum câteva flori să le pun la uscat. Da, să pot face un ceai. Am mai ieșit din cameră. Da. Dar la mine, pe partea aia, este uscat. Am găsit aici ceva păpădie, unde e ceva mai verde. Și încă nu s-a închis. Iată, albina cum e acolo. O las să plece și o strâng de aici. Lângă ceapa ciorii, bombișori sau năsturași. Dar deocamdată nu. Deocamdată nu a păpădie. Și am să strâng așa cum voi putea de pe aici. Chiar dacă se mai desface cu tijă, o să o aleg când le pun la întins. În felul ăsta mai uit de stat în casă. Ia uite încă dealul. Dacă nu a fost ploaie, este uscat. Ca să pot să strâng mai bine, am să închei micul clip cu îndemnul: culege și voi păpădie. Fie pentru ceai, fie pentru miericică. Salutări și pe curând!